Am cunoscut asociația Alpha Group în toamnă. Asta înseamnă că au trecut deja aproape jumătate de ani incredibil. Astăzi este prima zi când am cunoscut copii și vreau să spun că sunt cu zâmbetul pe buze. Sunt aici să mă bucur împreună cu copiii de niște activități care sunt geniale și care mă fac și pe mine să-mi reamintesc de copilăria mea. Pot să vin astăzi, sâmbătă, să stau să ne uităm cum joacă copiii basket, să povestim cu ei, să socializăm cu ei. Bucuria se citește pe chipul lor, numai pentru o simplă activitate care necesită 2 ore într-o zi. Copiii clar au nevoie de un suport emoțional, au nevoie de o plasă de sprijin, ca să o numesc așa metaforic vorbind. Să poți să faci atât de puțin ca și timp, ca și activitate, care pentru un copil poate să reprezinte, nu știu, întregul univers sau întregul viitor, cu o resursă atât de micuță, putem să facem niște schimbări foarte mari. Familii de suflet nu înseamnă neapărat că trebuie să fii de o vârstă anume sau nu trebuie să ai deja o familie întemeiată. Trebuie doar să poți să vii să interacționezi cu niște copilași care sunt absolut adorabili și care nu doar că zâmbesc parcă tot timpul, dar în momentul în care tu interacționezi cu ei și tu ești cu zâmbetul pe buze, ceea ce este absolut incredibil. Te face să te pui seara și să te gândești, zâmbind așa, vai, ce zi frumoasă a fost astăzi. Uite-te că am putut să fac ceva și sunt convinsă că copilul cu care am interacționat și copilul pe care l-am strâns în brațe sau l-am ținut de mânuță sau i-am făcut și returile, se simte mult mai bine, se simte că cineva astăzi a făcut ceva pentru el. Cred că putem să facem pas cu pas ceva ca să putem să aducem mai aproape lumea care ni se pare nouă perfectă.